Salut! Eu sunt Zavatos și te invit să iei loc la masă pentru că astăzi servim 4 filme cu întruniri în familie pe care nu o să le uiți prea curând. Începe cu un film foarte interesant de la A24. Ăia de ne-au dat Hereditary, Midsommar, Ex Machina și alte nebunii din astea care ne lasă să dormim noaptea. Grisha e o femeie 60 plus care se întoarce după mulți ani în sânul familiei sale, surori, părinți, copii, nepoți, după o perioadă de rătăcire în încercarea de a se regăsi. Nu-și putea alege un moment mai bun de revedere decât ziua recunoștinței. Presiunea e mare. Asta e ziua când trebuie să reînnoade fire zdrânțuite de mult prea mult timp. Să zicem că merge prost e un understatement. Muzica are și ea un rol major în a potența starea asta de anxietate generală și de agitație specifică dinamicilor de familie îngrămădite la un loc în perioada sărbătorilor. Ce pare diferit la filmul ăsta față de altele desfășurate într-un setup similar de sărbătoare e că aici familia e relativ normală sau cel puțin a reușit să găsească o formulă de a naviga complicațiile cât să poată sta bucuroși la aceeași masă. De regulă, vedem un personaj cu care ne identificăm, care trage adânc aer în piept înainte să bată la ușă, fiindcă știe că dincolo de ea îl așteaptă multe provocări și toxicitate. De data asta, în schimb, elementul problemă este personajul principal, care dă peste cap echilibrul relativ al familiei. Grisha pare inițial omul ăla care nu se simte confortabil în propria familie, așa că pentru a justifica prezența își dă treabă de făcut. Pare așa îngrijorată de incomoditate și inadecvare încât își dă cel mai greu task, gătirea curcanului, care pentru Thanksgiving e cum sarmalele și cozonacul la noi de Crăciun. Curcanul ăsta devine un vehicul emoțional. Pe parcurs aflăm că gătirea curcanului e de fapt o fugă în egală măsură cu un refugiu. Foarte bine punctat vizual modul în care scotocește acest curcan imens pe dinăuntru și scoate tot din el și apoi îl îndoapă cu ce consideră ea că i-ar da savoare. O metaforă foarte bună pentru modul în care va încerca ea să se reintroducă în sânul familiei. Grisha poate fi văzut pe movie. O întrunire la fel de memorabilă cu un final la fel de exploziv este faimosul episod Fishes din The Bear. Care zic eu că a fost motivul pentru care au luat atâtea Emmy-uri, pentru că e un episod perfect. Aș îndrăzni să zic că e un episod care funcționează stand-alone, deci poți să-l vezi chiar dacă n-ai văzut seria. Pentru că ce se întâmplă acolo e o reprezentare universală a unor probleme generaționale nerezolvate, transformate în diferite manifestări de sănătate mentală precară, ca depresia, dependența, psihoza, etc. Partea mea preferată din acest episod, pe lângă jocul actorilor, care este extraordinar și Jamie Lee Curtis rupe fâșul efectiv, este coregrafia acestui episod. Haosul exterior și stresul interior sunt surprinse de cameră excepțional. E ca un dans spasmodic pe substanțe la 4 dimineața într-un club în care n-ar trebui să te afli. M-a ținut pe marginea canapelei episodul ăsta și cu gura căscată de vreo 2 ori, lucru care se întâmplă rar. Ca să intru în drama fiecărui personaj ar însemna să vă dau spoilere grave, deci am să vă rog pe voi să descoperiți această operă de artă. Singurul spoiler pe care pot să vi-l dau e că o să râdeți, că n-ai cum să treci prin gâlceavă fără niciun pic de umor. The Bear e pe Disney+. Umor avem și în cea mai emblematică întrunire de familie dintr-un film românesc. Sierra Nevada lui Pui, desigur. Eu am văzut filmul ăsta la Cinema Mon Amour, în Piatra Neamț, când s-a lansat și țin minte că era sala plină cu oameni de toate generațiile și s-a râs la unison. Se arăta și cu degetul către ecran, atât de puternic era sentimentul ăla că vezi ceva ce recunoști din viața reală și cu care ne identificăm toți. Pentru că, indiferent cât de mare este această prăpastie între generații, e ceva care ne unește inevitabil. E acest mix de balcanism cu misticism religios și superstiții, cu orientalism, cu amprenta slavică și cu amprenta comunistă. Și toată chestia asta creează acest pod între generații. E puntea cea mai solidă dintre noi toți, indiferent de educație sau de statut socioeconomic. Bun, despre ce e vorba? Într-un apartament comunist se adună rudele la un parastas. Dacă ați fost la măcar o mormântare sau un praznic, știți la ce să vă așteptați. Frumusețea aici e că toate etalate pe masă. Prejudecăți, clasism, conspirații, nostalgie, conflict ideologic și între generații, absolut tot, avem de toate. Și te simți sufocat fiindcă se plimbă camera de aici colo după personaje în acest apartament tipic, întunecos, cu multe compartimentări mici și cu discuții la care îți vine să pocnești măcar un interlocutor în orice scenă te afla. Îi recunoști și ne recunoaștem. Sierra Nevada îl găsiți acum la liber pe canalul de YouTube a celor de la cinepub.ro. Ziceam de clasism. De clasism și de conflict ideologic avem parte și în Malmkrog, tot un film de Cristi Puiu.
O să ziceți că sfană puiul. Mi s-a moderat apetența după ce de la pandemie încoace și-a relevat anumite tendințe, dar nu pot să nu-i dau cezarului ce al cezarului. Omul, când e interesat de o temă, face cu naiba în patru și face rost de resurse să o pună în scenă. Așa e și cu acest Malmkrog, care e ceva dubios pe scena cinematografică, nu doar cea românească, în general. E genul de film care are doar nota 1 și nota 10 pe IMDb, de exemplu. Prima categorie zice că ăsta ar fi putut să fie un podcast sau mai degrabă citești textul ăsta de pe foaie, că ăsta nu-i film. N-am știut la ce urmează să dau play, mi l-au recomandat colegii mei de la Films in Frame Mag, mulțumesc, și m-a prins afișul, sincer. În timp ce mă uitam, m-a trimis cu gândul către Cehov, după care am simțit așa un pic de frații Karamazov. Ulterior am cercetat și am văzut că într-adevăr este un text al unui filozof rus, Vladimir Soloviov, care are acest text Troaza Antratien. Să zicem că e o ecranizare, e mult spus. Un text filozofic nu îl ecranizez că n-are plot. Și aici intervine înțelepciunea domnului Puiu, care reușește să transforme o conversație parțial teologică, haterii ziceau monolog, despre moralitate, pace, război, progres, moarte, într-un film de 3 ore jumate. Desigur, aparent nu se întâmplă multe. Ai 5 aristocrați ruși îmbrăcați fantastic, într-un conac superb din Sibiu, iarna, cu niște sobe fermecătoare și un brad minunat în mijlocul salonului, care dau pretențios din gură în limba franceză. În fine, mi-ar trebui un episod să vorbesc doar despre decor, haine și veselă, care sunt excepționale la detaliu, acurate din punct de vedere istoric. Încă mă frapează acest aspect, fiindcă îmi pare o producție foarte scumpă și nu înțeleg cum a reușit domnul Puiu să convingă pe cineva că această filozofeală teologică de 3 ore jumate merită finanțată la acest nivel. Toate astea surprinse elegant de Tudor Panduru, care ne-a oferit un festin vizual. Parcă simți mirosul de frig, inclusiv aburii aia care ți-e spenați de la iarna geroasă. Aristocrații discută cu implicare și înțelepciune despre teme mari și grele. Actorii, apropo, un tour de force. Scuzați în franceză de baltă. Cadrele statice, dar totuși se întâmplă multe dacă ești atent. Pe lângă aceste personaje care se mișcă lent prin cadru în timp ce elucubrează aproape calofilic idei înalte, personalul auxiliar, sau cum le se zicea cândva slujnici, servitori, se mișcă repede, cu o precizie matematică. Pentru filozofii noștri îmbrăcați cu broderii luxuriante care vorbesc despre umanitate, bine și rău, ei sunt decor. Pentru mine au fost personaje la fel de principale și această adiție e meritul lui Puiu. Mi se părea chintesența ospitalității, cum așează ei paharele, cum servesc la masă, cum fac patul, cum desenează cu pași și coregrafii perfecte aducând ceaiul și apoi aterizează o scenă în care vedem de unde vine precizia asta matematică și realitatea aia te lovește ca un pumn în stomac. E cu atât mai relevant cu cât acțiunea e pe la 1900, când aristocrația începe să simtă că se schimbă lumea, dar e în negare. Deși discuțiile despre bine versus rău, moralitatea lui Dumnezeu, evoluția Europei, necesitatea războiului, etc. rămân teme importante, care poate ți-au dat de gândit sub duș până acum, dar acum ți se oferă un pretext să le descoși un pic, filmul ăsta pentru mine e despre discuții de salon în timp ce lumea de afară se revoltă și face foamea. Într-o mișcare super îndrăzneață, finalul filmului e plasat la mijloc și ne izbește de această realitate. Doar nu credeți că am ales o întrunire de familie unde se mănâncă fazan, se bea din samovar și se merge liniștit la culcare. Oh, nu, lucrurile virează spre tragedie. Malmkrog poate fi vizionat pe Voio. Dar să nu fim așa de grav, este luna sărbătorilor, dramedii, tragedii, dar ce ziceți de o comedie? O întrunire de familie n-are suficient condiment dacă nu chem și niște prieteni care zică-s la dietă în timp ce se termină platoul cu chiftele. Un sketch devenit un clasic. S-au dus zilele bune. Dar știi, chiar anul nou să fie acum, dar și noi nu mâncăm seara. Noi seara nu mâncăm cu emblematica Tamara Bucicianu te așteaptă la liber să-i dai play pe YouTube pentru o porție bună de râs. Dacă dați scroll la masă, vedeți că pe mine mă găsiți pe Instagram ca Zavatos și aici pe Films in Frame Mag pe YouTube, pregătită de următorul video. Poftă bună și sărbători rupte din filme. Poate nu chiar filmele astea. Corect?